să fie frumos. A intrat echipa Macedoniei. Se pare că marea majoritate a celor prezenți aici știu cu Macedonia. Alertă severă, meteo, vijelie, rafale peste. Deci o să vină o ploaie mare. Ce este foarte impresionant aici la masă? Ia uite. Aici vezi, efectiv, îți arată în timp real care au fost pasele complete ale jucătorilor. Câți kilometri au alergat fiecare. Mamă, ce tare e! Aici pe echipe. Cât a alergat fiecare. La nivelul ierbii a început deja să plouă. Și revin aici și am văzut că singurul Schlager este cu 100% pase complete, 7 pase complete. Vedeți? Îți arată și numărul de pase complete. Și ce este impresionant, că vezi cum fiecare comentator cum comentează. Uităm în spatele meu, sunt niște comentatori austrici care urlă din plin. Aici este colegul de la Radio România Actualități, care este foarte expresiv, dar care a explicat ceva cuiva care se află chiar în fața lui. Vedeți? Sunt tipuri diferite de prezent. Aici colegii noștri de la ProTV.
tare! Oh, excelent! Avantajul de a fi comentator. Vezi reloarea. Hai Macedonia! Bucurie mare! La egal la Macedonia! Mamă! Goții cu Macedonia! Nu uitați-vă la el! Bravo! Capitanul echipei! Pandev! Pandev, nu s-a desfințit! Bravo, Pandev! Deși când juca cu noi... Mamă, dar ce greșeală a fost! Mare greșeală, ia uite, doi fundași austrieci se încurcă. Hai că e bine, se relansează meciul. Acum e pauză, ia. Uitați-vă câte camere se filmează numai. Și cum se vede masa comentatorilor. Uitați-vă cum se vede mâna Sfinției. Suntem în pauza meciului și uitați-vă. Și cum se vede. Ce frumos, impresionant! Mamă, ia uitați-vă! Gol Austria! Ei sunt din echipa Austria, care monitorizează echipa. Băi, dar ce pas a dat Alaba! Excelent! Încă o dată sunt impresionat de comentatori. Uitați-vă! El este colegul nostru de la Radio România Actualități. Uitați-vă, nu știu comentatorii. Mihai Mironică și Adrian Căștăiu. Și celebra Ah, da. Ioana, tu ești prima femeie care va comenta, nu? Ia. Deci este prima comentator femeie care va comenta un meci de la Euro. Baftă. Care-i meciul? Venit să mă pregătesc pentru Ungaria-Portugalia. Care-i meciul? Ungaria-Portugalia. Ungaria-Portugalia. Pam, pam, baftă. Deci stau lângă prima femeie comentator la Euro. Și-a marcat Austria 3-1. Păcat, aș vrut să fie 2-2. Of. Uitați-vă, deci Alaba este fantastic. Este fantastic. A fost o mică greșeală, mică mare greșeală. Și asta a fost istoria acestui meci. Uitați-vă, ce frumos. Lumea pleacă de la stadion, așa că dacă v-a plăcut, like, subscribe, share, etc., etc. Și poate mai vedem alte meciuri. Vă las cu acest asfințit frumos de la Euro 2020, mă rog, dar din anul 2021.